Salut, bine v-am regăsit! Am început o nouă serie de Minecraft. L-am pe un prieten de meu, Pavel, ziți numele? Pavel. Eu sunt Ion. Și să ne jucăm. A intrat... Dar tu filmezi Minecraft? Nu, Tanky Online, dar vorbește mai frumos. Așa... A intrat într-o luptă? Eu cetățile am cu flaguri. Da, a intrat într-o luptă? Eu am și intru. De asta știi de Vasco, care tu ai zis. Stați un pic, pun pauză la filmare. Și deci să intrăm. La Pavel. Uite pe Skype, ți-am scris un mesaj. Unde? Pe Skype. Skype m-am mutat. Nu ne trimis niciun mesaj. Stai puțin, nu l-am trimis. Nu nimic. Hai, intrăm. Nu uitați să dați subscribe și like. Da. Like pentru Tanker. Online. Online. Dacă vă jucați, puteți să ne căutați și să ne puneți să fim ca prieteni, să ne jucăm împreună. Să ne prietenim pe Tanker. Este așa o opțiune. Online. Короче, Света, Sorme, nu te ride, ai înțeles? Că noi facem pet normal, normaloc. Ai înțeles? Mai Măi, el frumos. o știi și el la drăbăvic, el e ca și gromul. Bă, vorbește frumos. Da, el este ca și grom. La un dat, el se redătornește tot atât ca și grom. Înțelegi? Să vă spun, noi facem video doar de 15 minute. Da. Și automatic se oprește, ce păcat. Măi, noi avem o zi de mună. Bine, eu am agnimet amânul. Scuzați că vorbesc pe rusă, dar la mine Tanky Online este pus în limba rusă. Și ușor citesc. Încă un pic. Era să iau flagul. Știi ce nu-mi place? Drăbăvicul mi-a luat kilul. Și? Nu-mi place că video asta chiar îmi pare că nu e bun și nimeni nu va pune like sau subscribe. Va pune dislike. Mă crezi? Hai, ele! Nu prea te cred, dar mai sper că cineva o să caute Tanky Online pe YouTube. Da. Sper mult. Eu fac videouri nu ca să fiu popular, numai pentru bani. Așa-i, Băi, Pavel? dar ce, nu vrei să fii popular, să știi bă numele, tipa Angelo, Super, cum e nicul tău? Angelo Slupetski, 1, 2, 3. Slăpețchi. Angelo Slupetski, 1, 2, 3. Normalioc, iar ai și popular. În România, măcar în România. Amândoi. Vedeți? Sunt tric. Matim. Am luat flagul. Și mă duc repede. Așa, am trecut pe lângă unul, Dima, dar nu mi-a făcut nimic. Nu m-a omorât, Dima, nu m-a... m-a omorât ce-a întors flagul, nu! Nu, Nelu, ți se gruzește cu filmarea. Da. Ce păcat. Mie nu prea, dar tot se gruzește. Tot e gruz. Dar pe mine mă enervează vințul ăsta. Zic că lumea că ești psihopat. Psicopat. Bă, deci să zic serios, n-a să ne dea like nimeni.
Like n-a să ne dă nimeni. Mă crezi? Da. Mama ce e, tipa, trebuie să vorbească mai repede. Dar de ce zici da? Mai bine zi nu. Să mă faci un pic mai bucuros. Pentru un pic de timp. Că apoi intru pe canalul meu și că mă uit niciun like. Flagul, el la mai departe. Hai. L-ai luat? Da. Nu m-a luat un drabanic. Nu, Sveta, ce faci? Ce faci? Nu, să-mi pun accentul la ce? La ce? La salada ce? Da. Mam, давай еще 20 minut. 10 minute. Încă 10 minute 10 spune. minut. Spune 10 minute să terminăm video-ul. Mam, 10 minut. Îți place șraftul? Păi zi frumos. Capul nu e sec, mai repede. Da? Mie-mi place mai mult ricoșet după damag, cât poate. Da, dar mie mi se lăguiește tare. Mie tot așa, eu mă închipui cum se lăguiește, mie tot așa în Rioni se lăguie. Am înțeles e deși mă câștigai. Ura, l-am omorât. Stai un pic, Orel să stai aici și omor. Nu fugi de mine, mizerabil. Ai învățat la engleză, mizerabil. Mizerabil, dar ce înseamnă? Mizerabil nenorocit. Și nu am un drabavic. Mi-au să-mi pun drabavicul? Îți închipui ce frumoasă limba engleză, mizerabil și nenorocit. Stai un pic. Stai să ne ducem amândoi odată. Mizerabil este nenorocit, așa-i? Nu, mizerabil e mizerabil și nenorocit. Tuf. Eu când am să termine video o să-i spui bine. Da. Eu trebuie să plec. Că e ora 10. Și ne o spune și data ca să creadă cât am pe online de-am în secolul trecut. E data de 18 decembrie 2014. Da. Știți? Mai de pe el o să ajungă video-ul ăsta în anul 2020. Să fie postat. Să-i pună vreo 40 de like-uri. Vreo 5.000 de like-uri. De-abia În anul 2020. e prea mult. Nu credeți că eu vorbesc puțin moldovenește, că... Noi trăim în Moldova. Da, Dar încercăm să vorbim mai frumos. românește. Înțelegeți? Că mai mulți români se uită pe YouTube. Prea mulți. Română. Prea mai mult. mulți pe rus. Prea mulți se uită pe română. Mai mulți, au trecut limita. Nu, dar mai mulți. Sveta, pe tine nimeni nu te-a băgat în video. Da, așa că mai stai. La, știu că n-a să le placă la oameni că video, fiindcă mie mi se lăguiește tare. Da, ți se leguiește, dar la video este pur. O să vezi. Da? Da. Știu, prima oară filmez, scuzați-mă, nu vă râdeți, dar știți, prima oară îi filmez. Da, și se vede după laburile tale. După cum tu... A trecut 9 minute 49, aproape 10 minute. E ca 10 minute peste câteva secunde. Pavel, da timpul și...
111 de cristale! Da timpul și pauza sau restart sau down, se vede că îl filmez. Da timpul cât e timpul. Sau când e restart sau down acolo jos, se vede de la o casă automatic. Eu dacă tot am mai cumpărat ceva, bine? Da. Dar cristalele mele economisite. Știți, eu joc mai bine ca Pavel. Da, uneori. Nu, aproape de fiecare dată. Dar eu aproape pe niciun loc în bitma asta. Eu sunt nimeni în bitma asta. Știți, mie mi se lăgăște așa, să vedeți. Parcă joc sunt, parcă sunt cel mai bun om, parcă sunt creatorul. Bă, nu știu cum de la baza noastră am ajuns la cealaltă. Da. Dar știi, este așa o bitvă unde cu flaguri te pune în partea cealaltă. Unde flagul... Stai un pic. Stai un pic, spun un pic. Așa. Scuzați, a pus pauză pentru că tableta lui mătușa mea suna pe Skype și nu puteam să nu răspund. Mătușa mea nu e acasă și am răspunsul, era pur și simplu nanul meu și am răspuns și am zis că mătușa mea nu e acasă. Ei, asta nu importă. Păcat, se termină timpul aproape. Stați un pic. Noi punem pauză, dar ei nimic nu observă. Da. Bine. Dar eu măcar, de exemplu, tu ai pus pauză și puțin te observi, da? Da. Și când Eu acum filmez. Da. Și când te-o buhnit, apoi ea se vede numai cât poate regenerat. Erai undeva și se vede deodată că tu te-ai pus acolo. Știu. Dacă pui pauză, așa se întâmplă. A rămas aproape 2 minute și vreo câteva 10 secunde. Eu mai aveam puțin, dar eu trebuie să mai recuperez și că eu cristalul. Asta zic eu, joacă. De echipă. Ne-au capturat flagul, dar încerc să-l capturez pe lor, dar nu s-a primit. A rămas 12 minute. Pe la sfârșitul minutelor o să zic finalul. Dar poți să nu vezi la revedere, tipă. O să mă uit special la timp să reușesc. Ai văzut câți erau contra lui? Da. Ah! Privet. Frumos vorbește. Privet. Salut. Angelo. Hai eu tu și Angelo, că nu-i foarte greu să... Da, hai tu și Angelo, bine? Da, vorbește normal. Eu și Nicolau sau DJ, bine? Da. DJ! Măi, dar noi mai avem și un friză M1. Da, te rog, vorbește-mi frumos. Noi avem și un friz M1. Care bun. Da. Ce cât de bine... Încă câteva, încă vreo 30 secunde și gata. 30. Flagul! Trebuie să... Nelu, o să partajezi ecranul când o să-ți zic... Și lumea, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like sau un subscribe. Dacă nu v-a plăcut, nu dați nimic. Nu vreau să am dislike-uri. Și cam atât. La revedere!
Pa, pa. Pavel, pa, pa.